Da, aș vrea să vă prezint un sistem de monitorizare a tensiunii de la o casă, parter, mansardă, garaj. Avem aici să simulăm cele trei casa, parterul de la casă, mansarda și garajul. Aici avem Telegram, unde ne vin notificările. Și aici îl avem pe domnul Arduino. Pornim cu primul. Îl dăm jos și vedem că ne vine lipsă tensiune garaj. Îl ridicăm și ne vine tensiune garaj restabilită. Da, să dă puțin telefonul mai încolo ca să se vadă și LED-urile. Acum îl dăm pe al doilea jos și avem lipsă tensiune mansardă. Îl ridicăm. Tensiune mansardă restabilită. Și al treilea, să se vadă, lipsă tensiune parter. Ok? Am restabilit, tensiune parter restabilită. Și dacă în caz că lipsește de tot curentul, s-au stins toate LED-urile, avem o baterie acolo care ține sus Arduino și ne vin mesajele. Astea trei. Lipsă tensiune parter, lipsă tensiune mansardă, lipsă tensiune garaj și lipsă tensiune Enel. Se văd LED-urile sunt stinse. Vine Enel-ul, se aprind și începe. Asta e tot.